Luat-o! A luat-o! Dă-te cu capul. Nu mai fă! Leu, numai unul! Hai că s-o plictisit, cred. Ia-l de coadă. Du-te pe partea aia. Vine pe partea asta. Hai că-o prins-o! Vine că-ți strânge Leu de coadă. Eu Chiar nu fai așa. Ia-l! Dă Ia-l! la mine, bă, dă la mine. Eu nu iau. Dar hai tu că îl fac eu, îi fac eu. Gata, o stinge filmarea că s-o plictisit.